Puține plante din lume au fost studiate atât de mult pentru protecția ficatului precum armurariul și totuși puțini oameni știu cum se folosește corect, când ajută cu adevărat și când poate deveni inutil sau chiar periculos. În acest episod vorbim despre planta care a fost numită pe bună dreptate scutul ficatului. Armurariul nu este doar planta pentru cei bolnavi, ci și pentru cei care vor să prevină. Denumirea populară a armurariului este ciulinul laptelui sau ciulin pătat și face parte din familia Asteraceae. Numele popular vine de la frunzele verzi marmorate cu alb. Armurariul este o plantă robustă, bienală sau anuală, care poate ajunge la peste 1 metru înălțime. Are frunze mari, lucioase, cu pete albe, caracteristice și margini spinoase, flori mov-purpurii dispuse într-un capitol mare, foarte atractiv vizual, motiv pentru care mulți îl cultivă fără să știe cât de valoros este. Nu floarea este partea principală medicinală, ci semințele. Armurariul crește spontan în România, în zonele de câmpie și deal, în Europa de Sud, Asia de Vest, nordul Africii. Preferă solurile însorite, uscate, margini de drum, terenuri necultivate. Părțile folosite sunt semințele, partea activă medicinal, ocazional și frunzele tinere, dar mai rar. Recoltarea se face toamna, când capitulele se usucă complet. Se usucă la aer, apoi se scutură. Păstrarea se face în borcane de sticlă, ferite de lumină, cu valabilitate până la 2 ani. Armurariul este celebru pentru silimarină, substanța cheie. Silimarina este hepatoprotectoare, antioxidantă și regeneratoare. Mai conține flavonoide, acizi grași, fitosteroli, vitamina E și proteine vegetale. Proprietăți terapeutice și beneficii. Armurariul protejează ficatul de toxine, alcool, medicamente, chimicale, regenerează celulele hepatice, susține ficatul gras, ajută în hepatite cronice, stimulează secreția biliară, are efect antioxidant puternic și susține digestia grăsimilor. Armurariul nu este un miracol, ci o plantă de durată. Forme și moduri de administrare. Infuzie, cea mai slabă formă. O linguriță de semințe zdrobite în 250 de ml de apă fierbinte infuzată 10-15 minute, 1-2 căni pe zi. Silimarina nu este foarte solubilă în apă, deci eficiența este redusă. Decoct. Semințe zdrobite ușor, fierte 10 minute, mai eficient decât infuzia, 1-2 căni pe zi. Pulbere. Semințele măcinate fin, se țin sub limbă 10-15 minute, o linguriță de 2-3 ori pe zi, în cure de 4-8 săptămâni. Este cea mai eficientă formă naturală. Tinctură. 20-30 de picături de 3 ori pe zi. Extract standardizat, capsule, cea mai precisă dozare. Asocieri benefice. Armurariul și păpădia, detox hepatic, drenaj biliar. Armurariu și anghinare, ficat gras. Armurariu și turmeric,
antioxidant și antiinflamator. Armurariu și roiniță, ficat și sistem nervos. Interacțiuni non-benefice cu alte plante, cu plante foarte coleretice în exces, de exemplu pelinul. Cu laxative puternice pot grăbi tranzitul și reduce absorpția. Combinații excesive cu plante stimulente hepatice, fără pauze. Precauții și toxicitate. Armurariul este bine tolerat în doze corecte. El poate provoca balonare ușoară la început și are rare reacții alergice la plante din familia Asteraceae. Supradozare, disconfort digestiv, diaree și senzație de greutate abdominală. Nu se recomandă în sarcină, fără aviz medical, alergie la ciulini și obstrucții biliare severe. Interacțiuni medicamentoase. Poate modifica metabolizarea anticoagulantelor, unor medicamente hepatice și contraceptivelor orale. Silimarina este studiată în hepatite, intoxicații medicamentoase, ficat gras non-alcoolic și protecție hepatică și chimioterapie. În medicina tradițională românească, armurariul era folosit pentru curățarea sângelui, icter și pentru întărirea ficatului slăbit. Știați că silimarina stabilizează membrana celulelor hepatice? Împiedică pătrunderea toxinelor și stimulează sinteza proteinelor hepatice? Armurariul nu vindecă peste noapte, dar folosit corect, protejează, reconstruiește și susține. Este planta răbdării și curățării profunde și a grijii față de ficat, organul care tace cel mai mult și suferă cel mai des.